Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou vlog pe acest canal. Sunt Cristi Brawl Stars, așa mi-am pus numele de YouTube și o să vă arăt astăzi cum puteți să băgați banii în Brawl Stars fără să cumpărați gemuri. Adică să băgați să luați gemuri. Eu vă arăt cum să puteți lua gemuri gratis. Și în primul rând să nu uit, vă rog ca să dați un like și să vă abonați. Bun, intrați pe Google. Scrieți aici. Scrieți aplicație de uite. Gata. Te vedeți aici S-ul ăsta. Haideți că o să apăs pe ea să vedeți care. Uitați. Aici așa. Haideți să vedem imaginile. Cam așa vine. Acolo numărul cardului. Și na, cam așa vine. Bun, haideți să-i dăm instalare. Să se instaleze. Și eu am auzit că poți să bagi bani în joc cu această aplicație, dar nu știu dacă o să meargă. Bun, intrați pe Brawl Stars, intrați pe Shop. Mă bagă puțin tel mai greu. Așa, uite, avem biroul aici. Tăpteci de gemuri. N-am tu. De aveam încă 9 bănuți. Să-mi cumpăr skin-ul, da, nu. O să-mi cumpăr pe cod. Vedeți? Aveți aici așa, o să puneți un alt cod. Nu să vedem dacă merge și eu tot am auzit. Bă, tu nu este codul. Așa. Așa. Intrați la setting. Intrați aici la limbă. Și dați pe limba chineză. Așa. Bun, uite. Gata, ne-au dat aici că trebuie să intre pe shop. Bun. Uite așa. M-am uitat. Apăsăm mai pe gemuri. Să vedem dacă merge mitul ăsta. Eu sper că o să meargă mitul, că vreau să fac 10 gemuri. Să vedem. Să se încarce. Putem să se încarce. Bun. Deci s-a încărcat.
Deci, vedeți aici valoarea codului, apăsați. Haideți să vedem dacă merge codul care îl bag eu. Că ăsta mi-arată 6 4 aoleu 6 4 aoleu cum ce numere 6 4 8 1. Haideți să vedem. Haideți să vedem. Și nu a mers. Bine, am zis că este un mit. Nu a mers. Bun, pentru cei care joacă Brawl Stars, dați un like că este primul meu vlog de pe acest canal. O să continui și cu alte vloguri. Vă las.